Nu eu țin minte că l-am văzut, țin minte muzica, care avea un mod de a duce filmul extraordinar. Evident că e meritul lui Mureșan, că l-a găsit și că l-a pus, că pe vremea aia, din ce mai mi-aduc eu aminte, dincolo de cenacul flacăra lui Păunescu, nu erau din calea afară de populari folchiștii. Și era la început, deci, da, nu era pe urmă ce s-a transformat cenacul flacăra. Încă nu era pe vremea aia, da. Deci a avut un nas trăznet Mureșan să-l iată. Nu era foarte frumoasă muzica și crea un mood în tot filmul. Aia țin minte că cred că am văzut, nu știu dacă când dădea el palme sau eram eu singur pe un militar, soldat îmbrăcat, nu mai alergam sau nu mor în filmul ăsta? Din motive unul sau altul am mai vrut o dublă și încă o dublă și încă o dublă. Și seara eram umflat deja, dar aveam banii de la Romeo Pop, deci nu puteam să fiu supărat pe ea. Nu, e foarte greu de vorbit de lucruri care s-au întâmplat de foarte de mult timp și nu mă prefac că nu mi-aduc aminte, deși e aproape nerușinat să nu ții minte ce ai făcut sau cât de mult ai fost implicat, dar sunt amar de ani. Râșnovul știu că aveam prieten în Brașov, filmasem, Râșnov era cetatea aia din oraș, țin minte o casă, două, o biserică și cam atâta. Oamenii locului care erau special și mai toți schiori, care era și în palmaresul meu, dar Râșnovul era un loc aparte pentru că vremea aia era înainte de italian sau de excavații sau de reconstrucții, deci era un loc în sine superb, deasupra orașului, fără cafenele, fără restaurant, fără nimica, din care se urcau copiii Râșnovului, asta știu la un prieten bun, se urcau seara să bea o bere în pădure și să uită la luminile mai palide ale satului de atunci. Altfel, Râșnovul e un loc magic. Nu-l spun pentru voi sau pentru televizor, e un loc magic pentru că una are încă etnicitatea unui loc care nu e îngrozitor de întinat și doi are sus pe colina asta un ceva vechi care sper să fie retransformat în ceva mai bun decât ce a stricat italianul. Nu pot să nu vă felicit pentru că ați luat probabil, mai mult ca sigur, unul din cele mai frumoase locuri sus pe deal în care se poate desfășura un eveniment artistic. Eu îl găsesc magic, eu nu știu ce s-a mai pus acolo de când l-am văzut eu. Am vorbit cu câțiva oameni, cineva care blama cinematografia română dintr-un motiv sau altul, de ce nu știu, și spunea că ăla a fost film comunist, ăla a fost film comunist, ăla a fost film comunist, care evident era un soi de amprentă care se dădea pentru că era în perioada respectivă. Nu o consider în niciun fel ca atare, maximul care pot să-i dau eu pe aceeași etichetă e utecist. La vârsta mea n-aveam cum să fiu sau să aparțin, deci de la duminica la 6 încoace am fost, dacă vrea să pună cineva eticheta de rebel, să o pună. Dar nu eram rebel comunist, eram rebel utecist, că nu aveam vârsta. Și nici nu știu ce era aia, nu m-a interesat. Dar vis-a-vis de rebel, mereu trebuie să cazi într-o etichetare pe care ți-o pune publicul, criticul sau spectatorul. Fără doar și poate, nimeni nu scapă de ea. Ăla e mai intelectual, ăla e mai rebel, ăla e mai ciudat, ăla e mai whatever. Dar rebelul nu, eu nu m-am considerat. Cred că e o etichetă care mi s-a pus împotriva muncii mele. Cred că memoria noastră ne joacă feste la toți, nu numai mie, la vârsta mea, dar am în continuare dreptul să aleg sau să le răspund în limba care am acum. Nu mai am vârsta de atunci, deci nu pot să răspund direct la ce s-a întâmplat sau cum a fost. E filtrată de atât de mulți nori sau atât de multe cețuri și griuri care le-au pus anii.
Nu, dacă aveți un primar atât de iluminat și dacă orașul e atât de deschis la evenimente culturale, e păcat să nu apăsați și să nu extrageți tot din el. E realmente super, țin minte că am făcut poze acolo, ne-am năucit în râsul, în cetate. Și în ceea ce eram eu ultra, și sper că le-am transmis într-un fel sau altul, era nu ce se spune pe gură, ci ce e premergător sau ce e între. Ascultarea e una și, pe urmă, pauzele din cum te aduni ca să ajungi să formezi ceva inteligent sau timp, dar că pauza aia poate să creeze o lume în sine, nu numai cuvântul. Pe film, nu pe... și în teatru lucrează. Cum ați povestit? Aș vrea să văd și eu filmul.